Salut! Mesajul ăsta astăzi îl fac pentru cei de la Hora. Am văzut acel eveniment care ar trebui să aibă loc miercuri, pe care am să-l susțin. Am să-l susțin pentru că susțin orice inițiativă care poate ajuta comunitatea Horeca, dar vreau să specific că nu cred în acest ONG. De ce nu cred? Pentru că nu ne reprezintă. Da, poate reprezentați 200 de locații din România, dar vă reprezentați pe voi. Știm cu toții cine conduce acest ONG și atunci ceva nu e în regulă. Dar sper ca acest eveniment miercuri să aibă un impact, să schimbe ceva. Cum vă spuneam și acum 2 săptămâni, îmi doresc schimbarea noastră, ceea ce îmi doresc și pentru cei de la Hora. Domnilor, schimbați-vă, să o luăm ca pe un moment zero și să începeți să ne reprezentați corect. Dacă tot spuneți că ne reprezentați pe noi, cei 400.000, hai să și o facem. Și nu doar să o spunem, pentru că voi reprezentați niște locații și cam atât, patronatul în general. Da? Nu am văzut nicio activitate care să ajute un ospătar, un barman, exceptând concursurile acelea pe care le susțineți. N-aș vrea să le reamintesc aici. Știm foarte bine cum și cine câștigă, cam ce bugete se învârt. Dacă aș fi avut vreodată un buget de gen la un eveniment al meu, probabil că PIB-ul acela spus de voi, 5%, care mi se pare greșit, ar fi mult mai mare. De ce spun că mi se pare greșit? Pentru că nu cred că sunt luate în calcul accizele. Accizele pe alcool, cafea, țigări. Mergem într-o cafenea, fumăm, bem cafea și alcool. Sau restaurant, sau club, terasă. Deci, calculul este puțin greșit și, sincer, cred că acel PIB de 5% este ușor rotunjit către minus, ce-i drept. Deci, trecem peste partea asta și mergem la lucruri concrete. Hai să ne oprim activitatea o oră, de parcă n-ar ajunge cât ne-a oprit în activitate cei care ne conduc, și să organizăm acest protest. Sper să reacționați, măcar de data asta. Sper ca patronatul să vă susțină și sper să ne schimbăm cu toți. Deci, domnilor, schimbați-vă și voi. Și mă refer la Hora. Și, domnilor, faceți ceva pentru viitorul nostru și al vostru. Și încercați să scoateți semnul ăsta. Mai căutați puțin pe net ce reprezintă. În țara noastră socialismul a dispărut. Partea asta comunistă nu mai există, dar probabil că unii dintre noi încă au rămas acolo. Deci, o să dau un hashtag rezist sau împreună suntem mai puternici. De restul, vă las pe voi. Deci, ne vedem lunea viitoare. Salut!